Cei mai mulți dintre angajații uzinei din Argeș se declară mulțumiți de rezultatul negocierilor. Sunteți mulțumite? Da, da, de ce să nu fim mulțumiți? Pentru că dacă ne uităm în jurul nostru și vedem față de realitatea și ce au ceilalți raportat de noi, eu zic că stăm destul de bine. Toată treaba e să avem continuitate și să avem să muncim și peste câțiva ani. Asta contează. Că degeaba luăm acum și peste câțiva ani nu mai avem locuri de muncă stabile. Asta. Da. Sunt mulțumite de suma pe care ați primit-o. Da, da. Trebuia de la 1 ianuarie, dar noi am cerut 2700, da. Mi s-a dat 2200 și suntem mulțumite. Sunteți mulțumite? Da. Da, suntem foarte mulțumiți. În județul Argeș sunt foarte puține locuri de muncă. Dar se putea și mai mult. Dumneavoastră, sunteți mulțumit de negociere? Cum să nu? Nu toată lumea e însă mulțumită. Și cum sunt? Vă fericită. Nu prea. Nu, la munca care o depunem, nu. Hoți. Adică? Adică, s-a... și-a luat nu partea lor și deloc. Mulțumit de ce? Păi prea multă muncă la bani puțin. Liderii de sindicat spun că și ei ar fi vrut să obțină mai mulți bani pentru angajați. Ca atare am încheiat un acord pentru anul 2013 pe care eu îl consider satisfăcător. Ați obținut ce v-ați dorit, să înțeleg? Nu. Ne-am dorit mult mai mult, dar am avut probleme în interiorul acestor negocieri. Negocierile arată să poartă dur, deci ca atare nu putem acum să venim zâmbitori și să spunem că a fost ok. Marea majoritate a clauzelor vechiului contract colectiv de muncă a fost menținută. Creșterile salariale vor fi acordate din luna mai. Tot atunci va fi dată și prima pentru 2012, dar și cea de Paște.